Sunt Ioana Ciochină și vă spun din nou bună ziua și bun găsit aici la Junior Star, la TLM Neamț. Cum spun eu și cum îmi place mie să spun, studioul extern al TLM Neamț, școala gimnazială Nicu Albu din Piatra Neamț. Mulțumim din nou pentru faptul că ne găzduiți și astăzi. Astăzi, fără ajutoarele mele obișnuite, o nouă ediție la început de an, dar cu un prim invitat absolut minunat și absolut deosebit. Bună ziua și bine ai venit, Sebi! Cum te cheamă, de fapt? Sebi și mai cum? Constantin Iosif. Sebastian Constantin Iosif? Da. Așa, și câți ani ai, Sebi? 6 ani. 6 ani! Sebi, ești la școală, da. Nu? În ce clasă? În clasa 0. În clasa 0. Și la ce școală? La școala Nicu Albu. Aici, la școala gimnazială Nicu Albu. Deci Sebi este elev al școlii gimnaziale Nicu Albu, așa cum ne-a spus, în clasa 0. O să vă întrebați ce face Sebi. Știți că aici la Junior Star vin numai copii extraordinari, numai copii talentați, numai copii deosebiți, pe care îi laud și nu îi laud niciodată degeaba. Ați văzut și dumneavoastră și rezultate și tot ce se întâmplă aici. Sebi, eu am auzit în primul și în primul rând că ești un copil foarte cu minte. Da. E adevărat? Cum adică ești tu foarte cu minte? Cam așa. Mai faci câte o poznă? Da. Cam ce pozne faci tu? Cam am niște exerciții grele. Am aici 1 și mai pun aici 2. Așa. Și aici e un triunghi. Așa. Și aici e o pătrăcică și aici e 3. Păi și unde-i pozna? Păi asta-i pozna. Asta nu știu. Aha. Deci e o poznă pentru că nu poate rezolva foarte repede un exercițiu. Am înțeles eu așa că, de fapt, Sebi rezolvă foarte repede foarte multe exerciții și nu numai la matematică. Am auzit că tu știi povești foarte frumoase. Da. E adevărat? Da! Bun, Sebi, dar de unde știi tu poveștile astea? Le știu de la Ion Creangă. He, de la Ion. Dar cine e domnul Ion Creangă? Ion Creangă a fost un scriitor de povești. Ah, și tu ai auzit de Ion Creangă? Da. Cine ți-a spus ție despre Ion Creangă? Nimeni, dar eu știu poveștile. Nu știu când mi-a dat mami să-mi pună povești, dar... Ah, deci, vinovata se pare că este mami. Nu! Nu e vinovată? Nu, dar mami nu e vinovată, că ea mi-a pus povești când l-am cunoscut pe Ion Creangă. Am înțeles. Deci mami te-a ajutat să-l cunoști pe Ion Creangă. Bun, Sebi, ia spune-mi tu, ce povești de ale lui Ion Creangă știi? Eu știu... Ursul... Ursul păcălit de vulpe. Așa. Și mai știi vreuna? Capra cu 3 iezi. Capra cu 3 iezi. Da, am înțeles eu că ție îți place foarte mult ursul păcălit de vulpe. Da. Ia spune și mie, despre ce-i vorba în povestea aia? Vorba este că ursul și-a pus coada în apă, că a păcălit o vulpe să prindă pești. Așa. Și dis de dimineață. Așa, da, uite, hai să ne uităm așa la colegul meu să te vadă. Și-a tras coada deodată și a rămas fără de coadă. A rămas... Bine, stai, hai să o luăm de la capăt. Deci... O vulpe. Da. A păcălit un urs. Da. Așa. Și cum adică l-a păcălit? Ce i-a spus? I-a spus să se ducă la bată să prindă și ea niște pești, că ea a avut pești din carul unui... Stai! Deci, da. Vulpea avea mulți pești într-un car. Da. Și ursul ar fi vrut și el niște pește? Da. Am înțeles. Și atunci vulpea i-a spus să se ducă la baltă să pescuiască singur. Da, cu coada. Cu coada. Mhm. Și ce a făcut ursul? Deci a crezut-o pe vulpe, da? Da. Și s-a dus la pescuit. Da. Hai să, uite, nu mai da acolo în masă că se aude așa pe cameră și nu înțelegem noi ce spui, nici telespectatorii noștri nu înțeleg ce ne spui. Bun, deci, dis de dimineață ursul a plecat la baltă. Nu, la noapte a plecat. A, încă de noaptea? Da. A, așa, bun, ia spune-m tu mai departe. El a tras dis de dimineață de coadă și a rămas fără de coadă și curgea sânge pe coadă. Păi eu cred că întâi s-a dus și și-a băgat coada în apă. Da. A stat toată noaptea acolo. Da.
Și a înghețat coada? Da. Am înțeles. Și când se tragă de acolo, când a crezut el că s-a umplut coada lui cu pește mult, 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 da. A tras de coadă puternic și... Fără de coadă. A rămas fără coadă și fără pește. Da. Păi nici pește n-a avut, nu-i așa? Păi nici pește. Doamne, ce vulpe, măi, Sebi, măi. Ce îi face tu vulpea, Elia, dacă ai vedea-o? Păi dacă aș vedea-o, mi-a mâncat lui bunicul meu, Gigi. Așa? Gigi, bunicul meu care îi opera la picior. Bietul bunic, să-i urăm sănătate bunicului tău. Și merge cu cărza, merge așa și eu l-ajut. Bravo ție! Ăsta este un lucru foarte frumos că l-ajuți pe bunicul tău. Dar dacă ai prinde vulpea tu, ce îi face vulpii? Ia stăia capul. Ei, nici chiar așa, dar o muștruluială i-am face, nu? Hai să-i facem o cațavic. Deci, așa i-a spus cumva ursul vulpii? Că dacă o prinde, ce-i face? O omoară din bătaie. O omoară din bătaie. Ei, nu știu dacă a omorât ursul pe vulpe sau păi nu din bătaie. Păi n-a omorât, că i-a zis, tragi-nă tărăule, mie nu-mi pleacă să trăzi piciorul copacului. Aha. Păi ce căuta vulpea în copac? Păi să se apere de urs, că ursul venea turbat. Păi asta te-am întrebat. Ia povestește-mi tu ce a făcut ursul ăla după ce a rămas fără coadă. S-a dus la vulpe. Așa. S-o ucidă și s-o moare în bătaie. Așa. Și a reușit? Vulpea s-a urcat într-o scorbură. Așa. Și? Ce făcea ursul? Scutura tare copacul? Nu, a luat o creangă cu cârle și a cotropăit. Și a găsit-o? Păi era sus și n-a găsit-o. N-a găsit-o pe vulpe. E, oare cum așa că am scăpat vulpea? Ursul a rămas și fără pește și fără coadă, așa cum vă spuneam și ne spunea Sebi. Dar fiți atenți, de la vulpe și de la urs, la ce trecem noi? La ceva așa... ușor, din lumea copiilor. Asta, una da. Una din... Așa scurtă. Stai. Unul din lucrurile care am înțeles eu că-i plac lui Sebi. Mi-ai spus tu mai devreme ceva despre dinozauri? Da. Aha. Ce ai spus că-s dinozauri ăștia? Dinozauri, animale preistorice. Deci... dragii noștri, să ne înțelegem, dinozauri sunt niște animale preistorice. Da. Și erau așa mici. Nu. Și drăgălași. Mama, mari și unii foarte mici. Deci erau mari dinozaurii. Da. Ce mâncau dinozaurii? Plante, muște, pești, cărnăraie. Chiar cărnăraie? Nu. Plante. Deci mâncau plante, da? Erau erbivori. Da. Și ai spus că mai existau niște animale foarte, foarte mari pe lângă dinozauri? Mamuci. Mamuții! Așa? Niște chestii fioroase? Nu, au niște picioare pătrate. Au niște picioare mari și merg așa greu, da? Nu, da. Ce mai au mamuții? Blană. Așa. Și mi-ai spus tu că au... niște colți. Niște colți mari au dinozaurii. Mamuții, îmi cer scuze, mamuții. Doamne, știi să numeri? Da. Până la cât? Până la 10. Până la 10. Da. Ia să te aud. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo, Sebi! Până la 10 ai numărat. Și câte litere știi? Mai multe? Litere știu așa. Am ajuns până la R. Noi. Până la R? Da. Oho. Deci, ați învățat litera A, A, litera M, litera I și R. Și litera R. Deci tu deja știi 4 litere. Da. Fii atent, deci A, M, I și R. Da. Putem face vreun cuvânt din literele astea? Cam așa. Ia să vedem, ce cuvânt știi tu să-mi faci? Din A, M, R și I. Mama. Mama. Ia să mai știi vreunul?
Știu eu, așa un fruct. Ce bune din care muști. Prună? Nu, că nu știi literele pentru prună. Banană? Măr? Măr! Ha, am făcut și cuvântul măr. Da. Sebi? Da. Dar am înțeles că... Bun, ai auzit de Ion Creangă și ești prieten cu el, da? Da! Mai e vreun prieten care scrie așa, știu eu, povești, poezii? Mai e vreun prieten de ăsta care scrie? Nu mai scrie, dar Ion Creangă scrie doar povești. Deci prietenul tău Creangă scrie povești. Dar mi-ai spus tu, înainte să intrăm noi așa în emisiune, despre unul, nu mai țin eu minte cum îl cheamă. Mihai Eminescu. Uitați-mi cum prieten de-al lui Sebi Mihai. Este un alt prieten de-al tău, așa-i? Da. Am înțeles. Pe Mihai Eminescu de unde-l cunoști, domnule? Eu îl cunosc că el scria poezii. Așa. Și erau scrise de el. Am înțeles. Știi vreo poezie de-a lui Mihai Eminescu? Da. Care? Spun eu, acum. Bun, ia, hai să auzim ce poezie știi. De ce nu m-aș legăna dacă trece vremea mea? Ziua scade, noaptea crește și frunzișul mi răreste. Bate vântul frunza-n dungă, cântăreci mi-a lungă. Bate vântul din to parte, iar n-aici, vara-i departe. Și de ce să nu mă plec dacă păsările trec? Știi cum se cheamă poezia pe care ai spus-o tu? Nu? Nu știi? Nu. Se numește Ce te legeni codrule. Codrule. Păi vezi că știi. Deci prietenul tău, Mihai Eminescu, a scris o poezie tare frumoasă. Dar știi că a scris foarte, foarte multe poezii? Știu eu. Ai mai știi vreo una? Cam așa. Codrule, codruțule, ce mai faci, drăguțule? Că de când nu ne-am văzut, multă vreme a trecut. Și de când ne-am depărtat, multă vreme a umblat. Ia eu fac ce fac de mult, iar naviscolul ascult. Troienind cărările, apelea stupându-le, troienind cărările și gonind cântările. Minunat, Sebi, foarte frumoasă ai recitat și cu dicție și când vă gândiți că are doar 6 anișori. Sebi, dă-i spune, cum o cheamă pe doamna ta învățătoare? Doamna Vodă. Doamna Vodă. Doamna Vodă te ajută atunci când înveți poezii? Cam așa. Cam așa sau cam nu? Cam da. Deci te ajută și doamna Vodă. Și te ajută și mama? Mami, cam da. Mami, cam da. Dar ia, spune-mi tu mie un secret. Stai așa mai bine pe scaunel. Așa. Și spune-mi tu mie un secret. Mama te ajută. Tu o ajuți pe mama? Ia să vede. Eu ajut. Știți ce mi-a spus? Să vă spun? Sigur să vă spun? Mi-a spus că și el o ajută pe mami. Cum o ajuți, Sebi, pe mami? Ce faci tu ca să o ajuți pe mama? Păi, eu cândva... Am luat o bucată mică, te-a luat. Așa? Am modelat un om de zăpadă. Ce frumos! Gigi mi-a dat un usturoi să-i pun la nas. Așa? Și am luat o ciocolată să-i fac pentru ochi și niște nasturi. Am înțeles. Și a ajutat-o pe mama. Da. Am înțeles. Dar la tine în cameră, cine strânge jucăriile? Eu! Deci o ajut și cu asta pe mama. Da, eu îmi strâng. Tu îți strângi jucăriile. Am înțeles. Dar ești un copil ascultător? Cam așa. Mm-hmm. Nu faci chiar nicio poznă? Cam așa. Păi cum cam așa? Faci pozne sau nu faci pozne? Poate fac. Ce fel de pozne faci? Păi... Ia să vedem. Fiți atenți aici. Pozne. Ia zi. Deci Sebi nu știe nici ce pozne face. Se pare că nu face nici măcar pozne. Măi, de recitat recită extraordinar de frumos. Poveștile le știe. Da. Prieten cu Eminescu este. Prieten da. Cu Creangă și mai și. Da. Dina luat face om de zăpadă. Știe litere. Da. Face deja cuvinte. Numără până la 10 și toate astea la numai
6 anișori. Deci nu faci pozne? Nu. Te mai întreb un secret. Da. Ai vreun frățior sau vreo surioară? Nu. N-are. Dar ai vrea să ai? N-aș vrea. Eu am verișori. Are un verișor și suficient. Nu e... am, eu am pe varta de la București. A, deci stai așa. Deci are verișor și e suficient, cum spuneam, fiecare la casa lui, că e mai bine, dom'le, locușorul lui este locușorul lui, să nu îl invadeze cineva, că nu se știe dacă nu ar putea apare vreo poznă. Deci, n-ai surioară, n-ai frățior. Dar ce animal îți place ție cel mai mult? Mamuci și dinozauri. În afară de mamuci și dinozauri, pentru că vreau să te întreb dacă ai vreun animal acasă. N-am nici nu cred unul. Că poți să ai un dinozaur sau un mamut acasă. Bunica mea mi-a omorât o cestoasă. Aole. Mică. Dar presupun că din greșeală. Nu, da, a deschis geamul să se aerisească și apa a înghețat cu tot cu o... A înghețat. Bunica, cum poți să lași cestoasa să înghețe? Noi sperăm că a fost doar o greșeală, știm. Pură greșeală. Sperăm că nu era și cestoasă acolo și că i s-a părut lui Sebi. Bun. Și în afară de testoasă nu mai ai niciun animăluț acasă? Nu mai am niciunul. Am rămas fără animal. Mm-hmm. Dar ai vrea un animăluț? Aș vrea. Ce animăluț? Un tigru. Sebi, nu se poate. Deci fiți atenți. În timp spune de mamuți. Îmi spune de dinozauri. Acum vreau un vițel. Măi, mama ta știe că tu vrei un tigru? Dar n-ai putea să vrei și tu un cățel, o pisicuță? Un crocodil? Un iepuraș, nu. Uite, Doamne, iartă-mă. Am avut un iepuraș. Credeam că ai avut un crocodil, m-am speriat, Sebi. Am avut un iepuraș la Bodești. Așa, dar... Și bunica mea l-a făcut friptură. Deci, bunica... Ia și Gigi, eu am avut multă grijă de el și a crescut. Am înțeles, deci bunica de neiertată în ultima... Nu se poate, deci bunica... Bruscuța îngheață, iepurașul devine friptură. Nu se poate, domnule, așa ceva. Nu se poate, nu. E aproape imposibil. Stimată bunică, vă rugăm să vă reconsiderați atitudinea, să luați iepuraș, să luați țestoasă și să refaceți ce era înainte de a se întâmpla accidentele respective. Da. Dragul meu, Sebi. Da. Care e culoarea ta preferată? Portocaliu. De ce? Pentru că culoarea este la tigru. Deci nu scăpăm de tigru, nu scăpăm de animăluțe îndrase, așa micuțe și drăgălașe și jucăușe, care să le ții acolo lângă tine, să dormi cu ele. Da, doar. Păi, Sebi, îmi plac foarte mult bretăluțele tale, dar lasă de acolo, ca tot le-i... Astea-s pachești. Pacheștile tale sunt foarte frumoase, dar ia gândește tu așa, cum ar fi să adune un tigru care e mai mare decât tine în casă? Mai mare? Ce-i face tu cu tigrul ăla? Ai speria vecinii, nu? Da! Ai merge la plimbare cu el, da! Ai merge cu tigrul la plimbare? Da! Bun. Hai să ne întoarcem la lucrurile foarte, foarte serioase. Nu spun că cele de până acum n-au fost serioase. Deci, ai spus că îți place portocaliul. Da. Care e fructul tău preferat? Para, pruna. Hop! Deci para. E pe primul loc. Portocaliul. Para. Care e materia ta preferată? Ce obiect de la școală îți place cel mai mult? Fișele de colorat. Fișele de colorat. Ce colorezi? Eu colorez trăsură de fetice. Trăsură. Eu colorez Moș Crăciun. Așa. Eu colorez Grafalo. Fii atent că mi-am adus aminte să te întreb ceva. A venit la tine Moș Crăciun? Da! L-ai văzut? O, sigur că da. Ai stat de vorbă cu el? Da. Ce te-a întrebat Moș Crăciun? Ne-a întrebat la toți copiii. Așa. Să spunem o poezie sau un cântecel. Și ce poezie i-ai spus moșului? Da, noi, nu da, o colegă de-a mea. Ați avut o serbare, înțeleg eu. Da. Am înțeles. Bun. Ce ți-a adus Moș Crăciun? Un ren de pluș și multe dulciuri. Ce frumos, un ren de pluș și drăgălaș? Ce da. Drag, îl iubești? Da, e da, să i-am scris în scrisoare, să mi-a tot. Așa ai scris tu, da? Singurel? Ai scris tu cu mânuța ta scrisoare? Da, n-am putut să scriu singur și m-a ajutat mami să pun litere. Mulțumim, mami. Cum i-ai mulțumit mamei că te-a ajutat? Nu cam. Ei, mai vedem noi până la sfârșitul emisiunii dacă îi mulțumim sau nu mamei.
Deci ți-a adus un ren de pluș și multe dulciuri. Da. Le-ai mâncat pe toate? Nu! Cred că e unul din puținii copii pe care aud că spune nu, așa, serios și sincer, din prima. Mai ai dulciuri de la Moș Crăciun? Mai am! Nu se poate! Ba mai am! A trecut o lună de la Moș Crăciun până acum, de când a venit moșul. Cum, tu încă mai ai dulciuri? Da. Deci nu mănânci foarte multe dulciuri. Nu cam așa. Deci mi-ai spus așa, că fructul preferat este para, că îți place portocaliul, că ai primit un ren de pluș, că îți place să colorezi. Da. Ia mai spune-mi tu mie. Da. Ia să vedem ce oare ce ar trebui să te întreb? Ai vrea tu să te întreb ceva? Da. Să-mi spui tu așa mie un secret? Da. Ia spune. Ia să vedem. Că n-am înțeles, mai spus. Stați așa, stați așa. Pot să spun tare? Da. Arheolog, am înțeles bine? Arheolog, da. Știți ce vrea să fie Sebi? Arheolog. Wow. Ce vrei să faci tu ca arheolog? Să descopăr oase. Deci, domnule, eu am mai pățit și în alte ediții Junior Star să rămân fără cuvinte. Dar, știți, aveam ajutoare. Știți, dumneavoastră, stimați spectatori, mai aveam ajutoare, că colegii mei mai săreau cu o întrebare, mai spuneau ceva. De data asta n-am ajutoare și am rămas fără cuvinte. Deci, haideți să luăm de la capăt. Știe litere, spune povești, recită extrem de frumos, îi plac dinozaurii și mamuții, și la 6 ani este foarte convins că vrea să devină arheolog. Nici mai mult, nici mai puțin. Arheolog. Tu știi că este o meserie foarte grea? Da! Înseamnă să mergi mult pe jos. Înseamnă să ai putere în mâini și... Nu, da! Fii atent, ai de săpat ca arheolog, știi? Da, da, eu am o lupă de la Moș Crăciun. Ce faci cu lupa aia, domnule? Mă uit la oase să văd dacă-s stricate sau sunt bune. Da. De ce se folosește o lupă? Ce face lupa ea în sine? Ia așa, ce face? Lupa se folosește când termin de scris sau dacă e un copil cu minte. Cred că avem o viziune puțin diferită despre ceea ce face o lupă. Eu știu că lupa mărește. Când pui așa deasupra unui rând o lupă, îți face literele mari, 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 sau la un os... Ți-l mărește și vezi ce e acolo, nu? Da, da. Deci are și o lupă pe care o folosește cum consideră dumnealui de cuviință. Cert este că o folosește. Dragul meu, ești un copil minunat. Un copil exuberant, un copil spontan. Un copil care de la început emisiunea are ce are cu microfonul nostru, îi place microfonul de la TLM, numai că dacă atingem în el o să-i facă așa în căști colegului nostru și s-ar putea să nu se uite prea frumos la noi. Fii atent, se termină emisiunea, dar înainte să se termine emisiunea vreau să te rog ceva. Întâi și întâi să-ți mulțumesc că ai venit astăzi aici la Junior Star și în al doilea rând să te rog ceva. Tu ai spus că te-a ajutat foarte mult mama și ai spus și de doamna învățătoare Vodă. Și ai pomenit tu și de bunicul Gigi, da? Am înțeles eu corect, nu? Da. Ia uită-te tu așa la cameră, la colegul meu. Și spune tu așa câteva cuvinte, cum vrei tu, în care... Nu, ăsta stai aici, că te auzi foarte bine în el. În care, fii atent, vreau să le mulțumești. Ia să vedem, cum le mulțumești tu celor care te ajută? Cum îi spui tu mamei că îi mulțumești? Mulțumesc, mami. Așa. Mulțumesc, Gigi. Uită-te la colegul meu ca să te vadă. Mulțumesc, Tita. Mulțumesc, Căliviu. Așa. Și doamnei? Mulțumesc, doamna. Așa. Și, hai, ați văzut că mi-a spus un secret? O să vă rog să-mi dați voie să-i spun și eu unul mic. Spui, mami, că o iubesc. Te iubesc. Cui i-ai spus? Lui mami. I-a spus și mamei că o iubește. Noi îi mulțumim încă o dată lui Sebi că a venit astăzi aici. Sebi, îți urez mult, mult, mult succes în tot ce faci tu.
Să fii un copil cu minte, să fii un copil vesel, așa cum ai fost astăzi toată emisiunea. Să înveți multe, multe povești de la prietenul tău Ion Creangă și multe poezii de la prietenul tău Mihai Eminescu. Să-ți faci și mai mulți prieteni care scriu poezii și povești. Știi că mai sunt oameni care scriu povești și poezii? Da. Sunt o grămadă de oameni care au scris povești și poezii și eu îți doresc să fii prieten cu absolut toți. Da. Haideți să luăm o scurtă pauză de publicitate și revenim. Am revenit din pauza de publicitate. M-a amuzat și m-a bine dispus Sebi, copil extraordinar, absolut extraordinar. Dar venind din pauză, iată lângă mine trei adolescenți extraordinari de data asta, trei tineri. Bună ziua și bine ați venit, domnilor! Bună. Sunt Cătălin Caba, Alex Blăgescu și Ionuț Nica. Da? Ce-i cu voi? Ce căutați voi la Junior Star? De ce? Ce faceți voi? Cu ce vă ocupați? Hai să las pe Cătălin să înceapă. Practicăm handbal, încât de la o vârstă fragedă. Așa. Am venit aici pentru a vă putea împărtăși câteva dintre activitățile noastre. Asta vreau să aud, Cătălin. Întâi și sau din nou vă mulțumesc că ați venit și că o să-mi împărtășiți mie și telespectatorilor noștri ce scuze din ceea ce faceți voi. Dar haideți să spunem sau să începem cu începutul. În momentul acesta sunteți elevi ai liceului program sportiv din Piatra Neamț, da? Da. În clasa? A noua. A noua. A noua. Sunteți și colegi, nu? Da. Și de clasă și de echipă și da, de... Da. Perfect. Și prieteni. Da, sau vă captiți, da. Sau după ore, după antrenamente, vă, nu vă împungeți, nu vă bușiți, nu vă... Bun. Deci asta am rezolvat-o. Având câți ani? 15 ani. 15 mulți înainte? 15 ani. 15 mulți înainte? La fel. 15 mulți înainte. Clasa a 9, ați spus. Da. Ați fost elevi ai liceului și în gimnaziu? Da. Din clasa 5. Din clasa 5? Da. Da. A, deci aveți și continuitate. A fost greu examen. De fapt, n-a fost examen, a fost acea repartizare, dar ați avut totuși de susținut niște probe. Au fost niște probe grele, niște probe dificile? Nu, chiar. A fost mai ușor, poate de ca înainte, ca cu înainte de cu câțiva ani. Așa. Și n-a descurcat. Dar bănuiesc că v-ați și pregătit serios înainte. Da. Să-mi răspundă cine vrea dintre voi. A existat vreo secundă tentația, hai să-i spunem, ca de la clasa a noua să mergeți la un alt liceu? Ați avut așa vreo secundă ideea că mă nu mai merg la LPS, mă duc în altă parte? Nu. Iubim foarte mult sportul și dacă ar trebui să plecăm la altă școală, ar trebui să ne lăsăm. Să renunțați la sport. Înțeleg totuși că am înțeles că iubiți foarte mult sportul, că este viața voastră, că v-ați dedicat sportului, dar în același timp mergeți la școală, nu? Da. Adică și orele de... și cursurile le faceți la modul serios, da. Cu aceeași seriozitate cu care practicați și sportul? Da. Dacă în momentul acesta, ce spun eu nu-i foarte corect pentru voi, dar sunt curioasă de răspunsul vostru, recunosc, dacă în momentul ăsta cineva v-ar spune... de mâine numai școală sau numai sport? Ce ați face? Eu știu că e o întrebare grea. Nu cred că aș putea să mă împac cu ideea. Așa, dar dacă ai fi totuși obligat, nu știu, ar depinde lumea de răspunsul tău. Soarta lumii, dacă ar sta în răspunsul n-aș putea tău. N-aș putea să aleg. Ok. De moment. Deci, am ales un fel de importante. Categorii. De asta întreb. Ați alege? Ai putea să alegi? Nu cred că aș putea alege. Nu. Este important să terminăm și o școală, dar așa în este. Același moment să ne ținem de sport pentru că ne dezvolta. În ultimul rând ne facem performanță. Și prietenia ne ține împreună. Mi-ai ridicat un pic mingea la fileu, Alex. Faceți performanță. Ce înseamnă de fapt, sau ce înseamnă în momentul ăsta pentru voi performanța? La ce nivel ați ajuns? La un nivel destul de mare. După cum vedeți aici, am reușit să obținem în ultimul turneu care am fost așa. Locul 4 pe țară.
Felicitări și e într-adevăr de bun augur și de luat în seamă. E într-adevăr locul 4. În general, la Junior Star, tot mă laud eu așa că vin copii și tineri extrem de talentați, extrem de bine pregătiți. Am întâlnit mențiuni, de exemplu. Scuze-mă că te-am întrebat, că revin imediat. Da. Am întâlnit mențiuni. Mi s-a întâmplat să întâlnesc mențiuni printre foarte multe diplome pe care scria locul întâi. Și am întrebat, ok, de ce mențiune? Mi s-a spus, pentru că fiecare, la un moment dat, are un moment nu tocmai bun. Nu tocmai favorabil. Bănesc că este un onorant loc 4. Este vorba de un turneu la nivel național. Deci sunteți, practic, a patra echipă din țară. Da. De ce locul 4? A fost un moment mai puțin prielnic? Nu ați fost suficient de bine pregătiți? Sau, conform acelui fair play la care eu țin foarte mult, au existat cei dinaintea voastră mult mai buni ca voi? Nu, într-un fel a fost și din vina noastră, pentru că noi până la acel moment, până să ajungem în finală, am câștigat cam toate meciurile și din cauza asta noi ne-am gândit că va fi la fel de ușor. Aha, și ne-am dus și ați lăsat un pic mai moale puțin. Da. Și ați plecat, ha, noi cei de la Piatra Neamț deja suntem pe locul întâi. Da. Vreau să spun că handbalul este un joc de echipă și trebuie să jucăm toți. Când unul are zile mai proaste, altul vine și compensează. Trebuie să ne reușim între noi să ne înțelegem și să vă ajutați. Până o să ajungem la un nivel în care o să jucăm toți deodată și să aducem premii mult mai mari. O să fie echipa așa, la unison, așa cum văd eu, știu eu, la cei care dansează, de exemplu. Am avut aici invitați niște copii care dansau dans sportiv, practicau dansul sportiv. Da. Și mă uitam cu imire, dom'le, merg toți pe același pas, ridică mâna în același moment, întorc capul în aceeași secundă. Deci totul era la unison, totul era într-o coordonare absolut perfectă. Bănuiesc că și la voi este același lucru. Ne ajutăm unii pe alții în acest sport. Exact. Nu facem aceeași mișcare, dar ne încurajăm, ne... Bun, bănesc, și nu că bănesc, știu foarte bine că într-o echipă fiecare are locul lui și rolul lui. Dacă unul greșește, cel de lângă sau cei de lângă s-ar putea să... Da. Fie să rămână ajutor cum putem. Nu? Fiecare, da. Am înțeles. Ce vreau să vă întreb apropo de echipă? Faptul că sunteți o echipă pe teren în timpul meciului, v-a ajutat sau vă ajută să fiți o echipă și în afara terenului? Sau să vă comportați voi, fiecare dintre voi, ca făcând parte dintr-o echipă și în afara meciurilor și în afara antrenamentelor? Și sportul ne unește. Datorită sportului am reușit să ne cunoaștem mult mai bine unul pe celălalt și în felul ăsta ne putem vedea fiecare de noștințele noastre. Vi s-a întâmplat să acționați ca într-o echipă în clasă? Da. Nu știu, la o situație grea unui coleg de-al vostru, ba chiar la o situație grea, cu ghilimele de rigoare, nu știu, unul nu și-a făcut tema. Ați sărit repede cei din echipa clasei să-l ajutați pe colegul vostru. Are cineva o problemă, săriți să ajutați? Da, pentru că asta înseamnă echipă, să ajut și la bine și la greu, nu numai când categoric. Este bine. De fapt, sau cu alte cuvinte, care era întrebarea mea? Practic în sport și bănesc că de la vârste mici, nu? Cam de pe la câți ani? La tine, cred că dinainte să te naști faci sport. Haideți să vă spun, de fapt, nu știu cât dintre dumneavoastră știți, la Cătălin și mama și tata sunt pe aceeași linie. Sunt profesori de educație fizică și sport, trăiesc din sport, se hrănesc cu sport și sunt niște oameni extraordinari de așezați și ca sportivi și ca oameni. Deci tu din clasa a doua, spui, nu? Deci pe la vreo 7-8 anișori, cam așa. Și la voi la fel? Vârste micuțe? Eu de mai recent. Așa? Și tu? Clasa a treia, a doua, cam așa, ca și eu. Tot de mic. Practicarea sportului v-a ajutat și să creșteți altfel, să vă dezvoltați altfel? Da, foarte mult, foarte mult. Pentru că mă uit la colegii mei care... Asta vreau să te întreb. Mă uit la colegii mei care nu fac sport și ei sunt... Nici pe jumătate cât sunt eu. La ce mod? Tu vorbești fizic? Și fizic, și psihic, și aproximativ. Deci, se vede clar diferența dintre un tânăr sau un copil, sau un adult chiar, care, știu, practică un sport și unul care nu practică niciun fel de sport. Înțeleg eu așa de la tine că sportul te organizează în tot ceea ce faci.
Și ca viață, și ca dezvoltare psihică, și ca dezvoltare fizică nu mai vorbim. Asta spunem tot timpul, spun și părinții, spun și profesori, spun și medicii, spun și toate posturile TV. Practic, la sport merge, face cel puțin 30 de mișcare, de 30 de minute mișcare în fiecare zi, nu? Da. Acum nu știu dacă alea 30 de minute făcând așa mișcare, nu cred că ne ajută. Un sport organizat bănuiesc, altfel ne dezvoltă. De ce vă întrebam, de fapt, pe toți? Dacă v-a influențat și creșterea și dezvoltarea voastră ca și copii, ca și adulți, ca și viitori adulți, de fapt, ca tineri deocamdată. Pentru că îmi spunea un alt invitat al meu, tot practicant de sport, că l-a ajutat să fie organizat inclusiv în efectuarea temelor de la școală. Mi-a spus, știu să-mi organizez mai bine timpul. Sunt un om ordonat în general, din momentul în care mă trezesc până în momentul în care seara mă bag în pat, sunt un om ordonat. Adică mă trezesc, îmi fac dușul, îmi iau micul dejun, știu exact unde sunt lucrurile, nu sunt un împrăștiat, am un program pe care îl urmez în fiecare zi și care, cred eu și sunt convinsă de altfel, că îl ține într-o continuă mișcare și într-o alertă continuă. Și atunci nici organism nu... Păi noi timp liber mai puțin, pentru că la școală, la antrenament... teme, nu mai exact. Face și noi ce mai... Un joc pe calculator, da, exact. Mai rar, nu? Și cam atât, ne încurcăm. Acum știți cum că era la un moment dat și o glumiță de aia cu doi, băi, hai să mergem afară, că deja nu mai e... sau nu știu, nu mai plouă, nu mai ninge, putem merge afară. Păi dă-i control alt, nu știu ce, sau șef, nu știu ce, știi? E tot pe calculator jucau jocurile, fă să facă mișcare. Păi să ieșim, știi? Era glumiță de genul ăsta. Deci, voi cam cât timp vă pregătiți, sportiv vorbind? Ce înseamnă antrenamentul la voi? 3 ore, adică cam 2 ore în fiecare zi, în afară de sâmbătă și duminică. Oh, oh. Deci vă luați și voi o pauză. Și, sau, de joia până duminica, avem turneu, o dată pe lună. Deci în fiecare lună, o săptămână este turneu, da. Înțeleg eu. În rest, zilnic, de luni până vineri, 2 ore de antrenament. Da. Ok. 4-5 ore de cursuri. No. 5-6. Da, 4-5-6. Da, da. Nu, chiar 6 ore de cursuri zilnic. Da. Deci, stați așa. Apoi te... Stați așa că mă o să pune. Stați așa. Deci, 4-5... Ce hai să punem 5? 5 ore de cursuri zilnic. Și cu 2 ore de antrenament, înseamnă 7 ore. Da, apoi teme. Teme măcar 2 ore, bănuiesc, nu? Măcar. Da. Măcar 2 ore, înseamnă 9 ore. După care, ce Doamne iartă mă mai faceți? Spuneți-mi că nu mai aveți și alte hobby-uri și pasiuni, că deja nu mai aveți timp. Nu, după atâtea antrenamente, suntem foarte obosiți și... Apare seara și vedeți pernuța în față, nu? Da. Dușul și pernuța bănuiesc. Da. Restul colegilor se culcă cât mai târziu, dar noi, fiind sportivi, trebuie să ne culcăm cât mai devreme, pentru că... Iarăși minge ridicată la fileu. Cam care ar fi, știu eu, ora potrivită, din punctul vostru de vedere, sau pe care voi o alegeți, pentru a începe seara, pentru a vă băga în pat, și ora de trezire, sau care e la voi ora de trezire, concret? Eu zic că la 10 ar trebui să dormim și dimineața la 6, te trezești la ora 6, 6 jumătate? 6 jumătate, da, mă trezesc. Și adorm la ora 10? Ok, da. Alex, te rog. Da, într-unei, putem când mergem, stingerea este la 10, 10 jumătate, iar dimineața ne trezim la 7, luăm masa și plecăm la meciuri. Urmând să avem 2 meciuri în respectivele zile. Da. Bănuiesc că e suficient de greu, 2 meciuri într-o zi, nu e chiar atât de simplu. Bun, trebuie să aveți și defecte, nu se poate să aveți mai calități. Care Urma, sunt? Ca oricine. Care sunt defectele voastre? Ia! Câte ce defecte ai? Unu. Nu știu, chiar nu pot să vă acum. Las că la tine mă descurc, eu mai ușor. Da. Alex, ce defecte ai? Ca orice om. Și am ca orice om, dar eu sper să le-am ca orice om, să le-am mai grave și mai serioase. Ia zi-mi ce defecte. Nu se poate, dumneavoastră, să n-aveți niciunul. Față la ce defecte, la ce mă referiți? În general. Ionuț, nu te uita pe sus, ce defecte ai? Nu știu, nu pot să spun nici defectele, nici calitățile, eu nu știu. Cred că am zis tot ce din jurul grijă de grijă, adică defectele și calitățile noastre. Stați așa, calități vi le spun eu. În primul și în primul rând, performanțele sportive. Se văd, există, le știm. Aș pune tot în primul rând, pentru că nu pot departaja modestia. Uitați-vă la ei, sunt atât de mode și atât de
chiar au roșit. Dacă ați mai văzut băieți de 15 ani în 2015 roșind, sau dacă n-ați văzut, pardon, îi vedeți aici la Junior Star. Și frumoși, și deștepți, și sportivi talentați, și modești. Dom'le, nu știu dacă au loc defectele, într-adevăr, la băieții ăștia. Bun. Excese alimentare. Nu. Nu. Avem dulce. 3 mese. Dulce. Foarte mult dulce. Prins. Am prins unul. Ha. Foarte mult dulce? Da. Îți face rău? Îți face bine? Bun, știu că sportivii, în general, merg și pe idee sau consumă dulciuri. Bine, dulciuri, se cere, da, există. Mâncăm. Într-o anumită cantitate, dozate, mă rog, la tine sunt mai multe decât trebuie? Unele zile mai scap. Așa. Deoarece am nevoie de mai multă energie în cele zile și nu reușesc să mă găsesc altundeva în afară de somn și... Sunt dulce. Dulce. Compensezi foarte mult dulce prin lipsa, știu, altor alimente? Se întâmplă altceva? Nu, mâncare... Faci mai mult antrenament? Da. Așa, iarăși ai zis ceva frumos, mâncarea. Mâncarea este mâncare, trebuie... E mâncare făcută acasă de mama? Da. Sau, știu, sunt diverse pentru un produse sportiv... rapid pregătite, diverse firme care ne oferă multe produse semi-preparate. Pentru un sportiv este foarte important alimentația. 3 mese pe zi, echilibrate și ajungem, ajută la performanță. Categoric. Să știi că nu numai pentru sportiv, pentru oricine. O mâncare sănătoasă și o alimentație sănătoasă, și noi părinții încercăm să oferim copiilor noștri alimentație sănătoasă în măsura în care reușim și în care avem posibilitate. Deci e clar, nu alimente nesănătoase, un program corect. Pe tine nu te întreb de data asta, întreb numai pe Alex și pe Ionuț. Ce părere au părinții despre ceea ce faceți voi și de faptul că sunteți sportivi de performanță? Părinții sunt, de exemplu, în cazul meu, părinții sunt foarte mândri. Deci, nici nu cred că ar putea fi altfel. Mă încurajează enorm de mult. Și uneori simt că nu le pot mulțumi pentru tot ce fac. Corect. Și tu? Și în cazul meu, părinții mă încurajează foarte mult și merg în deplasări după mine și mă susțin. Și prin această ocazie țin să le mulțumesc foarte mult. Chiar vă dau ocazia așa spre sfârșitul emisiunii. Îmi place mie să facem surprize de genul acesta părinților și să le mulțumim așa în direct la televizor, cum spunem noi, mai în glumă, mai în serios. Frați, surori, la tine un frate. Da. La mine tot un frate. Așa. O soră. Să vă trăiască și să fie sănătoși. Au ales la fel drumul ca voi? Merg pe drumul sportului? Da. În cazul meu este cântărează. Câți ani are surioara ta? 19. Mulți înainte. Păi, încă se încadrează și o putem invita la Junior Star cu mare drag. Fratele tău e mai mic, e mai mare? E mai mic, are 13 ani. Mulți înainte. Și la fel, a ales liceul, program sportiv? Da. Fratele tău? Faci. La fel, a ales liceul, așa cum spuneam părinte. Nu cred că va alege neapărat liceul program sportiv, dar... Dar practică sport. Face, da. Practică chiar mai sportul. Mult decât poate ar trebui. Joacă și la noi, și la vârsta grupa lui, și la grupa fratelui Ionuț. Adică deci, face destul. Am înțeles. Deci nu se lasă sub nicio formă, cum adică numai tu. Doamne ferește. Dragii mei, eu, nu știu, face colegul meu simt că mai avem câteva minuțele. M-am bâlbuit, nu se poate să nu fie o ediție Junior Star la care să nu mă bâlbui puțin, știți dumneavoastră cum sunt eu. Deci mi-a spus așa, viață echilibrată în general, din toate punctele de vedere. O preferință de un fel, dacă... Nu mai pun aceeași întrebare, nu mai adresez aceeași întrebare. Ce ar fi dacă, sau dacă vi s-ar spune să renunțați la sport? Clar, am înțeles, nu renunțați. O preferință într-un alt domeniu, în afară de sport. Ce îți mai place? Ce te mai încântă în mod deosebit? Bun, nu neapărat să practici, sau un hobby deosebit. Deocamdată nu am. Domnule! Un scurt timp liber care l-am, prefer să petrec alături de familie, ori de prieteni. Hobby-uri în afară de handball, nu cred că mai există. E clar. Deci nu am succes prea mult. Ei sunt plecați așa pe drumul cu handball-ul și cred că nu-i scoate nimeni. Nici timp, dar e și foarte așa pe sufletul vostru, înțeleg eu și văd eu. Și la tine, cumva, să nu rămâi totuși dator cu un răspuns. Nici la mine nu. N-au loc și de alte hobby-uri în afară de handball.
Dar dacă vi s-ar cere să mai practicați încă un sport, să spunem că ați avea timp, să spunem că fizic ați putea duce încă un antrenament, care ar fi acela? Vreau să spun că anul trecut am făcut alături de eu și cu Ionuț, am făcut alături de colegii noștri mai mari, cu un an, parte din grupa lor. Și am fost la turneile lor și apoi am fost și la turneile noastre. Și tot handbal? Tot. Nu, păi, asta te întreb. Dacă ar fi să mai practici încă un sport, o să mergi pe încă o altă, încă o ramură sportivă, ce alege în afară de sport? Ski, un not. Fine. Ai încercat? Da, fac ski. Păi, domnule Cătălin, stai așa, mă luăm de la capăt. Te întreb azi, mă, în afară de handbal, mai e și acea... Nu, că nu mai avem timp. Deci faci și ski. Da. Dar, n-am, iarna și... Numai iarna, evident. Acum, am vrea noi să facem și vara aici în țară, dar nu prea ne ține, nu prea... Zăpada ar prea ține cu noi toată vara. Domnule Ionuț... Scuză-mă, domnule Alex, îmi cer scuze, uite, vine Paștele, mieluțul este asigurat de la mine. Deci, Alex, ski? Da, evident. Și mai schiez. Evident. Deci trebuie să-și trag de limba așa după ce îmi spune prea multe secrete. În not? Da, mai în not. Pentru că vreau să vă spun că asta vară am fost cu băieții, adică toată echipa, la în not și ne-am pregătit și acolo fizic. Adică nu ne pregătim doar în sală, ne pregătim, alergăm și pe munți, antrenamente fizice mai intense. Cantonamente vară. Cantonamente. Și în sfârșit dumneavoastră, domnule Ionuț? Eu, în afară de handbal, uneori în timpul liber mă ies cu prietenii la fotbal și... Deci și un fotbal merge? Da. E, asta la oricine. Sau crezi tu că la oricine eu nu joc fotbal, de exemplu? Da, uite, eu nu joc fotbal. Mulțumesc, uite, dacă mă apuc de fotbal, promit că vin să învăț la voi. Bun. Materia preferată? Dacă spui handbal de bat. Nu. Biologie sau română. Sau? Română. Sau și? Sau și română. Sau și? Chimie. Deci băieții ăștia mă uimesc. Mate. Stai. Asta e... Mate. A spus mate. Deci toți invitații pe care am avut, sau 99% din invitații pe care mi-au spus, nu mate. Toate obiectele pământului le-am auzit aici, toate materiile pământului le-am auzit, dar nu mate. Mate. Îți place? Da. Ok. Și ai și 10. Aproape. 9. Dragii mei. Da. Deci mate. Ei, și eu m-am matematică. Deci nu zici matematică. Am luat matematică 10, dar nu înseamnă că îmi place chiar așa de mult. A luat 10 așa întâmplător, dragii mei. Nu. Eu am făcut așa și a luat 10 la matematică. Foarte bine. Felicitări și pentru note. Deci materia preferată, biologie și sau română, chimie, ai zis chimie? Da, chimie. Băi, e un obiect foarte frumos și mie mi-a plăcut tare mult. Și matematica, îmi vine să mă uit așa într-o dungă la tine. Deși, încă o dată, felicitări că îți place matematica. Cel mai tare profesor? Antrenorul. Profesorul de religie. Indiscutabil, antrenorul. Da. Antrenorul. De ce profesor de religie? Este cel mai... de treabă, profesor, adică... Ce înseamnă profesor de treabă? Zim repede că ieșim din emisiune. Este un profesor care, bine, pe lângă antrenor, este un profesor care și el ne înțelege, ne lasă mai mult de capul nostru, este un profesor... Mi-ai stricat avântul. Eu mă așteptam să aud acel răspuns care mie îmi place foarte mult și pe care, din păcate, îl întâlnesc suficient de rar, că este tipul de profesor care nu-și face doar ora, ci și înțelege copiii din clasă, elevii din clasă. Da. E tipul acela de profesor care... este și domnul antrenor. Am înțeles. Adică dacă aveți o problemă în afara școlii sau în afara handbalului la voi, puteți merge să discutați cu dumneavoastră. E un părinte pentru noi. Am înțeles. Ne sprijină din orice punct de vedere. Dragii mei, mai avem un minut. În primul rând, vă mulțumesc de suflet că ați venit astăzi. Noi vă mulțumim. Vă mai aștept în ediția de Junior Star. Vreau să veniți cu foarte multe premii, cu foarte multe locuri întâi, cu foarte multe, trofee, care, sau să-mi spuneți că sunteți pe deplin satisfăcuți de ceea ce faceți voi. Dar înainte de a se termina emisiunea, vreau așa, începând de la Ionuț, continuând cu Alex și terminând cu Cătălin de data asta, să vă uitați la colegul meu și să mulțumiți cui credeți voi pentru că sunteți în momentul de față. Eu vreau să le mulțumesc părinților pentru că mă încurajează foarte mult
datorită lor sunt ceea ce sunt astăzi și dacă n-ar fi ei, nu cred că aș fi nici măcar 5% din ce sunt acum. Și îmi pare rău că uneori nu pot să le arăt cât de mult țin la ei și cât de mult îi respect. În primul rând vreau să-mi mulțumesc părinților, antrenorului pentru sprijinul acordat în orice, în orice situație, prietenilor, profesorilor și nu în ultimul rând celor care se uită la noi astăzi. Da, și eu vreau să mulțumesc părinților și profesorilor. Chiar dacă eu am, părinții mei sunt și profesori și mă ajută mult mai mult să înțeleg unele lucruri. Telespectatorilor și prietenilor mei care sunt acum alături de mine și cei care ne urmăresc de acasă. Bănuiesc că și dumneavoastră, ca și mie, vi se umple sufletul când auziți cuvinte de genul ăsta de la tineri. Așa cum am mai spus, în 2015, când totul este pe fugă, când toți suntem extrem de grăbiți și când marea majoritate nu prea știe pe unde se află. Vorbesc de tine, dar poate de multe ori și de cei adulți. Mulțumesc încă o dată, Ionuț Nica, Alex Blăgescu și Cătălin Capa, pentru că ați fost astăzi aici la Junior Star. Sunt Ioana Ciochină și până sâmbătă viitoare vă spun la revedere și vă aștept la o nouă ediție de la ora 10.